Gata să disecăm o capodoperă? Astăzi luăm la bani mărunți comedia clasică O noapte furtunoasă, o poveste absolut genială despre gelozie, identități încurcate și, mai ales, foarte multă ipocrizie. Pentru că vrem să facem lucrurile super clare, o să luăm totul de la zero. Construim explicația pas cu pas, de la elementele de bază până la mecanismele mai fine ale satirei lui Ion Luca Caragiale. Așadar, haideți să începem. Ca să nu ne pierdem prin intriga destul de întortocheată a piesei, am structurat totul în 6 pași logici. 1. Lumea lui Jupân Dumitrache. 2. Iluzia onoarei de familist. 3. Confuzie de la grădina Union. 4. Noaptea furtunoasă în sine. 5. Evadarea lui Ricăr și, în final, pasul 6. Satira și dublul standard. Începem cu pasul 1. Lumea lui Jupân Dumitrache. Practic, punem bazele și stabilim cadrul acțiunii. Uitați-vă puțin la tabelul acesta, pentru că e cheia întregii povești. Secretul comediei, aici, este contrastul masiv dintre ceea ce cred personajele și ceea ce se întâmplă de fapt. Jupân Dumitrache e convins că mâna lui dreaptă, Chiriac, este cel mai loial gardian al casei și al soției sale, Veta. Dar, surpriză, Chiriac este chiar amantul Vetei și totul se întâmplă chiar sub nasul Jupunului. Pe de altă parte, îl avem pe Rică Venturiano, un biet student naiv care doar o curtează pe sora Vetei, Zița, dar care este perceput drept inamicul public numărul 1, un adevărat spărgător de case. E o discrepanță totală între măști și realitate. Trecem la pasul 2, unde pătrundem un pic mai adânc. Iluzia onoarei de familist. Conceptul ăsta e pur și simplu motorul piesei. Jupânul nostru se laudă constant cu, citez, onoarea sa de familist, dar vedeți ironia aici? Avem un om care păzește cu ferocitate ușa din față, face patrulă de noapte, umblă cu săbii, în timp ce propria lui casă este deja compromisă pe dinăuntru. E o obsesie care îl orbește complet. El e 100% convins că pericolul stă doar afară, pe stradă. Și uite cât de clar devine lucrurile când le punem față în față. Pe stradă, Dumitrache vânează fantome. Perică îl numește bagabond și coate goale. E amenințarea imaginată. Dar amenințarea reală? Ei bine, omul nostru de încredere, Chiriac. Dumitrache se bazează orbește fix pe persoana care îi trădează încrederea. Frica lui față de un pericol inventat creează practic ecranul perfect pentru ca trădarea reală să prospere nestincherită. Ceea ce ne duce direct la pasul 3. Confuzia de la Union. Să vedem cum se aprinde scânteia. Deci, cum ajungem de la o viață aparent liniștită la haos total? Printr-o neînțelegere absolut banală. Familia iese în oraș, la grădina Union. Acolo tânărul Rică se uită insistent la masa lor, fascinat de sora divorțată a Vetei, Zița. O pasiune total inofensivă, nu? Ei bine, nu și pentru orgoliul și paranoia lui Dumitrache. El interpretează acele priviri ca pe un atentat direct la propria căsnicie. Și bam, din secunda aia se transformă într-un vânător obsedat, urmărindu-l pe săracul Rică prin tot orașul. Și uite așa, am ajuns la pasul 4. O noapte furtunoasă. Seara în care tensiunea dă pe din afară. Priviți puțin cronologia asta. E ca un manual de cum să iei cele mai proaste decizii posibile. Eforturile lui Rica de a fi romantic sunt un dezastru total. Întâi, pe la 10:30 noaptea, e încolțit de câinii maiorului pe stradă. Apoi, panicat și pe întuneric, face o eroare geografică pur și simplu fatală. În loc să intre la Zița, intră fix în dormitorul Vetei, adică direct în vizuina leului, la soția omului care abia așteaptă să-l prindă. Toate aceste mici gafe construiesc o tensiune incredibilă, transformând o seară oarecare într-o cursă nebună. Pasul 5 aduce momentul pe care l-așteptam. Evadarea lui Rică Venturiano, punctul culminant al întregii piese. Comedia fizică atinge aici niște cote senzaționale. Imaginați-vă scena. Rica se aruncă în genunchi crezând că e în fața Ziței și începe să recite poezii siropoase cu Angel radios. Între timp, Veta, îngrozită, realizează că tânărul romantic din fața ei e fix vagabondul pe care soțul ei îl vrea mort. Apoi se aud zgomote, iar Dumitrache și prietenul său Ipinghescu ajung la ușă cu săbile scoase. Din acel moment, adio poezie. Poetul nostru se aruncă pe fereastră, dă cu capul, își turtește pălăria, e o goană disperată care subliniază tot ridicolul situației. E absolut savuros. Și în cele din urmă, pasul 6, satira și dublul standard. Aici trecem la nivelul următor și vedem ce a vrut cu adevărat să critique autorul.
Caragiale nu este doar maestrul încurcăturilor. Satira lui de limbaj este pur și simplu de neegalat. Avem o scenă genială în care Dumitrace și Pinghescu citesc ziarul unde dau de un articol pompos scris chiar de Rică. Articolul folosește expresia a mânca poporul, o metaforă clară despre corupție. Dar ce înțeleg cei doi? O iau complet ad literam. Ei chiar cred că autorul vorbește despre cineva care s-a apucat să consume fizic hrana de pe masa poporului. E o mostră perfectă despre cum Caragiale ia în râs demagogia și personajele care folosesc cuvinte mari pe care de fapt nu le înțeleg deloc. Și dacă tot vorbim de satiră, haide să ne uităm puțin la dublul standard din relația Chiriac-Dumitrache. După o ceartă pasională, Chiriac, amantul ascuns, amenință patetic cu sinuciderea. Totul se calmează, iar câteva minute mai târziu, soțul legitim strigă de afară să fie cu ochii în patru pe onoarea familiei. Chiriac, ținând-o pe Veta în brațe, îi promite solemn că o va face. Vă dați seama? El promite să apere fix căsnicia pe care o distruge cu bună știință în acel moment. Asta da ipocrizie dusă la rang de artă. Trăgând linie, după ce am desfăcut piesa pas cu pas, rămânem cu o întrebare care ar trebui să ne cam pună pe gânduri. Deși acțiunea se petrece în secolul al XIX-lea, cât de mult s-au schimbat de fapt lucrurile? Cum se traduc azi aceste măști și fațade de moralitate falsă? Ne e frică de pericole imaginare, în timp ce ne ignorăm problemele reale de acasă? Folosim și noi termeni mari fără să le prindem sensul? Ei bine, Caragiale ne-a lăsat un avertisment extrem de ascuțit, dar valabil oricând, despre natura umană și ipocrizie. Un avertisment ambalat în una dintre cele mai bune comedii scrise vreodată. Sper că v-a plăcut această călătorie de la micile gafe ale lui Rică până la marile adevăruri din spatele cortinei.